Salutare tuturor! Azi o să ne jucăm Brawl Stars cu Andrei. și haideți să începem. Avem cu mangâie. Ia, el are. Hai să dăm. Play. Nu o să facem și un episod cu prietenul nostru, dar parcă nu vreau. Nu prietenul. Fratele meu. Da, cu fratele lui Elin. Parcă nu vrea să și nu contează, măcar facem noi. Hai bă, vin aici. Hai cam. Nu pombrali. Că n-ai destule. Tu trebuie să iei alea. Că eu omor oamenii, da? Dar eu am avut cu bani. Stai. Ce faci, fă? Sunt doi fă. Fă unii. Nu! M-au dus la grămadă și mă omoră. Dă bomba, trăznește-o! Stai că vin și eu. Pe zonă. Hai, dai ultima! Hai mă, ia. Ia-le. Mulțumesc. E trist. Acum nu mai e trist. Acum mai... Hai. Double kill! Ce ai făcut la double kill? Mega kill! Bă, unde e? Băi, a rămas în aer! Da, știu! What? Bă, dar eu am omorât pe toți. Nu așa? Da. Păi... Bine, am dat câteva. Deal. Eu am o misiune și vreau să fac dacă îl pot. Dar mă văd bine. Vreau să dau pe Jessie. Da, el e cam pe... Aici. Nu, pe aici, nu? Pe la bul. Nu, aici. E la ăsta el. La ăsta cu fotbalul. Ok. Dar mai cută. Hai, hai de ce zice asta? Nimic. Hai, a început direct meciul. Hai să vedem. All teams, ok. One and... Ce ai, mă? Zică... Zic că e ratul. Ce face Bululu? Uite-l pe Bululu. Bululu, mulțumesc, Bululu. Oh, încă un Bululu. Vrei să sar la Jessie? Mă duc la ăsta. Poftim, prostilor. Ce-o fă? Nu! Bă, dacă puteam să dau și eu acolo. Ce apă proastă. Ce un tură. Nita. Dați microfonul la maxim. Bă, mai bine îl lăsai pe Colt. Cred că e mai bun Colt decât Nita. Bine, m-am înșelat. Nu glumă. Nu glumița prost. Ce fă? Bă, mă, ai văzut cât de damage am dat eu de la depărtare? Da. Am dat cel mai mult damage. Nu vreau să pice pe mine. Ia Pocolino. Hai, fă. Ce faci, fă? Uite pe aia, uite. A doua fă. Din meciul ăsta. Nu. Mă, ai văzut cum am făcut? E bucuroasă ea. De ce? Nu știu. Că moare. E bucuroasă că moare. Vrea să zicea și ea ultimata. Și am venit eu să mor. Hai după urs, că ursul știe unde merge. Da. Hai, fă, ursule. Uite pe asta, Vreau să vadă ce am omorât cu mă, ca să se rage. Ce-au fă?
Uite-l pe ăsta. Sunt singurii. Tot în are. Bă, dar tu ai văzut cum am gheră în aer. Hai, mai jucăm un meci. Că e fain. Da, eu vreau să dau pe gest. Acolo. Nu, eu vreau să trec de ăla 19. A 19-lea tire. Asta, bă! Mira! Ce fă? Ia tu, că eu nu pot. Așa. Avea de vorbit pe șoc, eu l-am omorât. Stai puțin că dau eu de la depărtare. Mare. 1 mai trebuie. 1. Nu chiar 1, la 2. Bum. Ce faci, Andreuțule? 1, 2, 3. Boxe de mare la mine. Nani! Nani! Bă, chiar se somn? Nani! Nanițu. Nani! Pumă, ce-ai făcut, mă, tu? Ai ieșit de după. Deci, nu era nimeni, doar eu. Ce faci, broculeanu? Nani! Broculeanul meu. Nani! N-a făcut. Nu! Mama, nu! Nu. Bă, îl lăsai să ca mine sau tu să zid. N-am câștigat. Doar da. Haide. Doar, eu am câștigat doar 8. Da. Nu vreau, nu ăsta. Coltuleanu. Oricine. De fel. Curuleci. Vă să înțelegeți câte cal e la noi. Nu înțelegeți, sigur. Mamaițu. Aha, uite el primul. El primul. Is here. Să te pui în gură. Nu! Nu vreau. Ba. Ba nu, uite-o pe Shelly. Șalicu. Hai vă vin aici. Ăsta a început episodul, nu știu. Cum a început? Mr. Pa! Mr. Banana, bă! N-a murit Mr. Banana. Ciodu! Hai mă, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Așa. Unde-i bă ăla? Gigelul ăsta? El primul? Ești cam rău. M-a urât o șalu. Mai dăm un meci și gata. De ce? Oricum mai facem un episod azi. Că i-am învățat pe oameni cu 2 episoade zilnice. Da. Aha, vin și eu. Șelicu, ce face Șelicu? Ce face Șelicu? Nu. O să mor. Eram sigur. Hai să mai dăm un meci. Cam atât a fost cu episodul de astăzi și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!